Bun venit, dragilor, la întâlnirea noastră Zoomcast Esențe pentru Suflet cu MC Iulia. De această dată am ca invitat o persoană, bineînțeles, specială. Toate persoanele invitate în Zoomcastul meu sunt speciale pentru mine. Și vorbim de George Cernoșca. Și fără nicio altă introducere, trec direct la subiect și te întreb, George, care-i povestea omului din spatele titlului George? Dacă ne-am întoarce în copilăria ta, ce ai povestit? Ce fel de copil ai fost și ce visai să devii? Bună, Giulia, în primul rând, și bună tuturor, pentru că bănuiesc că o să ne asculte și colegii noștri, se poate alte persoane. Sigur, e foarte frumos să poți vorbi despre tine la trecut, la prezent și viitor și întotdeauna trebuie să încep cu începutul. Da, e mult de atunci, de când pe lume a apărut așa un copilaș mai, cum să spun, nu pot să spun obraznic, că n-a fost obraznic, dar un copilaș mai curios din fire, pe nume George. Cei din jur îmi spuneau Gigi, deci am rămas multă vreme cu numele ăsta, chiar și colegii din facultate. Deci m-am născut în secolul trecut, așa ca și mulți dintre noi. În zona, sau chiar în orașul Suceava, dacă precis toată lumea știe despre ce este vorba. Ce ați putea să spun, pentru că mi-amintesc foarte bine mult mai multe lucruri din copilăria mea decât mi-amintesc, de exemplu, de acum 10 ani. Dar probabil că așa e firea omului. M-am născut într-o familie normală, spun eu, dar în același timp o familie cu totul deosebită din punctul meu de vedere, pentru că am câștigat foarte multe din cei 7 ani de acasă și asta e foarte important și mă gândesc că multe persoane din ziua de azi duc lipsă de acea comoară pe care trebuie să o acumuleze în cei 7 ani de acasă. Deci părinții mei au fost o familie obișnuită, tata a lucrat în cazul unui liceu industrial, pe vremea aceea erau licee industriale, un liceu industrial de construcție, titulatura era la acea vreme de maestru-instructor pentru că se ocupa de partea practică. Mama, în cadrul aceluiași liceu, se ocupa ca parte administrativă de internatul liceului, pentru că pe vremea aceea foarte mulți copii beneficiau de internat, mai ales dacă nu erau din zona respectivă. Așa că pot să spun că mi-amintesc foarte bine de perioada copilăriei. Am început cu grădinița din orașul tot, în Suceava. Pot să spun că acolo mi-am trăit viața asta tinerească, așa zisă. Deci, grădinița, școala generală. Acum, dacă aș putea să vizualizez, să puteți vedea și imaginele respective, ar fi foarte frumos, dar din păcate pe vremea aceea fotografiile erau rare, dar eu le am în imagine, așa că poate într-o zi inteligența artificială o să reușească să ne reproducă din minte imaginile noastre, ceea ce ar fi pe de o parte frumos, pe de altă parte nu cred că ar fi de dorit. Deci, grădinița, școala generală, mă rog, mi-amintesc și de învățători, și de profesori, și de liceu pe care l-am făcut tot acolo. Deci, Suceava e orașul meu de suflet. Pot să spun că am trăit și transformările care au fost pe acea vreme, pentru că am trăit perioada în care multe zone vechi ale orașelor s-au demolat, din păcate, pentru a face loc acelor zone moderne, cum le știm acum, dar care au distrus foarte mult, după părerea mea,
eu locuind pe acea vreme, o parte din primii ani, din cei 7 ani, am locuit chiar în zona veche, care, fiindcă, mă rog, s-a demolat, am fost mutați pe o stradă absolut nouă. Practic, părinții au primit o parte de teren, cred că 500 de metri pătrați, unde să-și construiască după aceea locuință. Așa că eu am început pe o stradă absolut nouă, am început cu vecini noi, cu cunoștințe absolut de la zero, ca să spun așa, dar asta a avut și o parte bună, pentru că s-a închegat o familie frumoasă pe acea stradă și mi-aduc aminte că ne vizitam foarte des. Părinții își găseau preocupările lor specifice, noi copiii ne jucam, ne adunam, eram o ceată întreagă. Deci am avut o copilărie, pot să spun, frumoasă, de care mi-amintesc cu plăcere. Și ca să concluzionez, să nu intru în foarte multe amănunte, am învățat foarte multe din acea perioadă, care cred eu că ar trebui să fie pentru fiecare, încă o dată repet, o perioadă de modelare foarte substanțială, pentru că de acolo rămân foarte multe lucruri. Poveste frumoasă din copilărie, chiar e mai dus undeva în copilărie. Și pentru că toți copiii visează să devină cineva, când vor crește mari. Oare tu ai avut un asemenea vis? Îți doreai să devii anume cineva? Mi-aduc aminte că, desigur, îmi doream în primul rând, să cunosc. Eu am fost o fire curioasă din naștere. Deci, și toți copiii cred că sunt foarte curioși, dar eram curios nu numai să aflu multe, dar să și fac multe. Și de aceea, cred că aici trebuie să mulțumesc și părinților, că ei au încercat să vadă ce mi s-ar potrivi în viață. De aceea hai să spun cu ce am început, că am făcut foarte multe. Am început cu muzica, am început cu acordeonul. Ăsta a fost instrumentul care, mă rog, pe acea vreme era cel mai accesibil și deci am învățat la acordeon. Bineînțeles că la început cu o profesoară din cunoștințele familiei. După aceea am trecut mai târziu erau așa zise școli populare de artă, dacă vă amintiți, da? Și acolo am continuat de data asta la pian, pentru că acordeonul, având noțiunile de bază și claviaturile fiind oarecum similare, am făcut și vreo 3 ani de pian. La școala populară însă am văzut că erau foarte multe secții și atunci am zis părinților să mă înscrie și la alte cercuri. Și așa am făcut în paralel și pictura și grafica, am făcut în paralel și cultura, în partea teoretică de cultură muzicală și în cele din urmă și secția de teatru, unde am avut chiar ocazia să și joc. Și am avut o piesă foarte interesantă care a fost regizată chiar de Lucian Pintilie. Nu știu dacă multă lume își amintește de regizorul Lucian Pintilie. Deci piesa se chema Era vinovată Maria Gerasim și eu jucam rolul acelui tată care, mă rog, e o poveste. Dacă cineva poate găsește pe internet acea piesă, e interesantă. Da. Deci, treburile astea le-am făcut. Acum n-aș spune că m-a pasionat în mod deosebit ceva din acesta, dar le-am făcut cu plăcere întotdeauna și m-au ajutat foarte mult după aceea, pentru că
o cultură generală nu e completă dacă nu o și exersezi în anumite, măcar în limita posibilităților. În același timp, am avut ocazia, de exemplu, asta mai târziu, bineînțeles, în timpul chiar liceului, să lucrez și în domeniul, hai să spunem, al construcțiilor, pentru că prin prisma faptului că, cum spuneam, toată lumea a lucrat în cadrul liceului de construcții și în timpul vacanței de vară existau acele tabere pentru a câștiga îndemânarea practică. Și am fost luat întotdeauna în acele tabere și am lucrat efectiv în domeniul construcțiilor, de la cărat, eu știu, cărămizi, ciment, la zidit, la tencuit, la zugrăvit, la tot ce înseamnă treburile astea practice, deci n-am fost menajat, dimpotrivă, n-aveam voie în niciun caz să trag tiurul, cum se spune, deși atunci, ca și copil, ca tânăr, îți doreai să să te și distrezi, sau, deși aveam parte și de asemenea lucruri, nu pot să spun că nu, deci întotdeauna eram, cum să spun, eram trimis și în vacanțe, în tabere, deci nu pot să mă plâng că n-am beneficiat și de acest lucru. Deci cam așa, până, hai să spunem că am ajuns în zona în care terminam liceul, da. Ok. Și după terminarea liceului te-ai dus în câmpul muncii sau ai continuat studiile? Nu, după continuarea liceului va trebui să părăsesc Suceava, pentru că în Suceava nu existau școli, facultăți, universități, și așa că am plecat spre Iași. Având în vedere, mă rog, ceea ce acumulasem până atunci, eram deja direcționat spre partea tehnică a lucrurilor, deci am oscilat între partea de construcție, partea tehnică, vorbesc de electrotehnică, sigur am conchetat, aș fi vrut să fac în cadrul facultății de construcție secția de arhitectură, dar acolo erau niște condiții foarte dure pe care nu le aveam, adică era vorba să ai atestat în privința tot ce înseamnă partea de concepție grafică, de design, de mai multe lucruri, adică erau mai multe condiții care nu. Și atunci am ales facultatea electrotehnică, secția electroenergetică. Deci s-a întâmplat în 1970, da. Așa că în 1970, în vară, am dat examenul de admitere. Vreau să spun o întrebare mai altfel. Fiecare dintre noi, de-a lungul vieții, undeva avem un moment de cotitură. Tu ai trăit așa ceva, un moment de cotitură sau o cumpănă, nu știu, care ți-a schimbat complet direcția? Nu, n-aș putea spune. Dacă mă gândesc bine, n-am avut niște momente din astea, să spunem, nu dramatice, dar care n-am, și am avut norocul să nu am asemenea. Adică în familie n-am avut niciun fel de, hai să spunem, de conjuncturi tensionate sau care să amprenteze. Întotdeauna știm că lucrurile astea amprentează și viața celor care vin din urmă. Nu, n-am avut asemenea lucruri. Cred că părinții mei au fost niște supraveghetori foarte atenți, dar în același timp și foarte
cum să spun, foarte discreți în viața mea. Deci, din punctul ăsta de vedere, nu pot să spun. Hai să spunem singurul punct în care nu pot să spun de cotitură, dar așa, o schimbare care am avut a fost aceea când a trebuit să mă mut din Suceava, să mă mut în Iași, deci nu departe de familie, că e 120 de kilometri, dar oarecum într-un alt mediu, deci la cămin, într-o altă atmosferă, alt tip de gospodărire a zilei, mă rog, oameni noi, colegi, știm bine cum e, sau, mă rog, cei care au trecut știu cum înseamnă treaba asta. Mâncarea la cantină, ore obișnuite, care trebuiau respectate și așa mai departe. Dar mi-a plăcut, am avut o viață, o studenție foarte frumoasă, la care m-aș întoarce oricând, pentru că sunt niște trăiri, într-adevăr, pe care la vremea respectivă nu le realizăm, dar cu timpul, prin comparație, ne dăm seama că e foarte important. Și uite așa, acum chiar mi-amintesc cu drag că sunt deja 50 de ani de la terminarea facultății. Ei vei avea întâlnirea de 50 de ani, da? Da, ar urma să fie luna asta, să vedem dacă o să pot ajunge. Da. Păi nu se poate că poți. Chiar e nevoie să mergi la asemenea întâlnire care nu se va repeta, da? Încă o dată 50 de ani. Da. Facultatea, ca să mai concluzionez ce mi-amintesc așa, mi-amintesc de primul an de facultate în care am umblat dezlegat, bezmetic, așa ca fiecare copil care scapă hai să spunem așa, din acel mediu familiar, scapă la libertate și de aceea în primul an de facultate am mers la limită cu rezultatele. De ce nu? Să nu recunosc că de la cursuri dădeam când puteam, pentru că, mă rog, un oraș nou, influențe noi, ca să spun așa, dar nu în sensul rău al cuvântului, ci în faptul că erau și pe vremea aceea discoteci, erau și pe vremea aceea mersuri la bere, în parcul Copou și alte lucruri de genul ăsta. Dar asta a fost în primul an, l-am trecut fără restanțe, asta e drept, dar am reușit să mă redresez, ca să spun așa, și în final am terminat facultatea printre primii 3 din promoția noastră. Așa că... Felicitări! Deci totuși ai avut un moment de cotitură, să spunem, da? Ai ieșit, ai scăpat din cuib și... În sensul bun al cuvântului, da. Da, păi nu toate, deci nu ne referim doar la dramă sau tragedie, da? Și în sensul bun, e o schimbare. Bun, pentru că eu știu că în ziua de astăzi tu lucrezi într-un anumit domeniu pe care îl vom revela puțin mai încolo. Bănuiesc că după terminarea facultății tu ai intrat să lucrezi în domeniul tău și totuși unde s-a produs schimbarea sau când ai simțit pentru prima dată că nu mai vrei să muncești ca toți ceilalți? Adică mă duc la lucru, vin acasă, terera. Unde ai schimbat tu macazul? Ce te-a determinat să schimbi macazul? De la inginer electro, da? La ceea ce faci tu azi? Cale lungă, nu, cale lungă, o să avem nevoie de schimb. Nu, pentru că mi-am început activitatea normală, am continuat ceea ce am studiat, deci în domeniul electroenergetic. N-am continuat acasă, deci undeva în Rădăuță mi-am început eu activitatea, pentru că erau anumite posturi din care trebuia să aleg și n-aveam un post ca să mă întorc, vreau să mă întorc în Suceava. Deci am lucrat așa vreun an jumate, cred, sau 2 aproape la Rădăuț, la o întreprindere de tricotaje. Era pe vremea aceea, nu mai știu dacă există.
Și am urmărit însă să văd dacă găsesc totuși ceva în Suceava cu timpul și s-a organizat un concurs la întreprinderea de rețele electrice, IRE, pe vremea aceea se chemau toate întreprinderile de rețele electrice în Suceava, unde am încercat și am reușit și m-am transferat după aceea din Rădăuță în Suceava, deci am revenit, ca să spun așa, acasă. Da? Aici, iarăși, a fost o perioadă de formare destul de intensă, pentru că am început-o de jos, de la compartimentele astea care erau socotite cele mai puțin dorite, erau cele de intervenție, de aranjamente, exploatare, care presupunea practic să fii pe recepție non-stop 24 de ore pe zi, pentru că nu știi, în domeniul energetic nu știi niciodată când se întâmplă o avarie, un incident, e nevoie de intervenție, așa că am urcat pe stâlp și timp de noapte și timp de zi. După aceea am trecut de la acel centru la o secție undeva în zona de dispecerat, adică zona în care se conduce funcționarea rețelelor electrice, după aceea la un sector de analiză a evenimentelor din rețele. Mă rog, a fost o perioadă așa ascendentă care mi-a adus multe cunoștințe noi, o experiență pe care am folosit-o după aceea mai târziu. Bun, și revin, eu insist pe acest subiect. Când să zicem, ai decis să schimbi direcția? Pentru că tu în ziua de astăzi activezi undeva în domeniul sănătății holistice, da? Și într-un fel și lumea dezvoltării personale. Cum ai descoperit? A fost un proces lent sau o trezire, uite așa bruscă? Ți s-a întâmplat să te întâlnești cu cineva? Te rog. Nu, să mergem pe firul. Foarte bine. Foarte bine. Deci, la IRE Suceava, care, din fericire, era o întreprindere, hai să spunem, din cele fruntașe, pe ramură. Eu folosesc termeni care foarte multora înseamnă lucruri străine pe vremea asta, dar erau curente pe vremea aceea. La un moment dat se pusese problema ca acea întreprindere să dea un reprezentant a României pentru dispecerul central al rețelelor electrice care funcționa la Praga. Și bineînțeles că întotdeauna se organiza concurs. Mă rog, m-a chemat directorul și mi-a spus să particip și eu la concursul ăsta. Bineînțeles că era nevoie de 3 concurenți ca să se poată... Mă rog, erau niște criterii pe care cei din generația noastră și le amintesc. Dar că e mai mult sau mai puțin o chestiune formală, doar ca să fie 3, să fie și mai tineri și mai în vârstă și mai, mă rog, cum se obișnuia atunci. Bineînțeles că am participat, dar nu chiar formal, m-am pregătit, pentru că nu obișnuiesc când, chiar dacă e o chestiune care la prima vedere pare formală, dar nu mi-am permis să nu fiu pregătit. Deci m-am pregătit, bineînțeles că am reușit, deci cum erau calificative pe atunci, și după mai puțin de un an de zile trebuia schimbată persoana respectivă a României de la acel post din Praga. Întâmplarea a făcut ca acea schimbare să fie făcută mai repede, pentru că persoana în cauză care s-a îmbolnăvit destul de grav și a trebuit să revină în țară, și atunci schimbarea s-a făcut cu câteva luni mai înainte.
Însă, de multe ori în viață, știi, se întâmplă, cum să spun, se întâmplă o conjunctură de factori, o să spun, care pare câteodată incredibil, dar asta s-a întâmplat în cazul meu. Deci, în afara faptului că s-a îmbolnăvit persoana respectivă, care trebuia schimbată, și bineînțeles că erau pregătite cele 3 dosare, ca să spun așa, exact în acea perioadă s-au întâmplat 2 lucruri. Persoana de pe primul loc a fost numită director general al unei întreprize de construcție rețele electrice în Irak, pentru că România construia foarte mult în acea perioadă în afară. Persoana de pe locul 2, în Suceava se înființase o termocentrală electrică, a fost numită directorul acelei termocentrale, și fiind vorba de o schimbare înainte de termenul respectiv, singurul dosar valabil care, mă rog, putea să acceseze, să fie accesat ca și persoană, nu mai era timp să organizeze alt concurs, deci am trezit așa peste noapte, chemat de directorul întreprindere și mi-a spus: domnul Cernușcă, într-o săptămână să-ți faci bagaje, trebuie să pleci de urgență. Păi zic, dar nu mi-ați spus că e o chestiune formală? Fără comentarii, că n-a fost chip să... Așa că mai puțin de o săptămână, bineînțeles, spre surprinderea și a familiei, a trebuit să plec. A fost în București o perioadă scurtă de 3 săptămâni în care a trebuit să mă pregătesc, mă rog, din punct de vedere tehnic, cu anumite probleme specifice. Îmi amintesc că era o perioadă în România, era foarte frig, ziua eram la dispecetul central energetic pe Hristo Botev din București și noaptea sub plapumă, sub pătură, în hotelul Dâmbovița, trebuia să învăț limba rusă, pentru că era un post unde limba rusă era atunci limba de lucru, fiind, mă rog, conjunctura, sistemul ca atare. Așa că în 1987, pe 17 aprilie, am aterizat la Praga. Și aici îmi amintesc. Iată cotitura. Iată cotitura în viața ta. Uite-o aici. Cotitura așa a fost neplăcută în prima fază, pentru că era 17 aprilie, mi-am amintesc foarte bine. Era o vineri înaintea Paștelui și în Cehoslovacia Paștele era sărbătoare recunoscută națională, era zi liberă. Deci, bineînțeles că m-a așteptat cineva la aeroport și a zis: hai să facem rapid prima oprire la un magazin, să-ți iei ceva, pentru că până marți nu ne mai vedem și aici e tot închis și măcar să te poți să ai apă minerală, pâine, ceva. Așa. La noi era situația în care prin magazine supravântul. Aici erau toate vitrinele pline, nici nu știam ce să-mi iau, cum să-mi iau. Deci am fost după aceea dus într-o garsonieră de serviciu provizoriu până se elibera apartamentul în care locuia cel pe care a trebuit să-l schimb. Bine, până se făcea curățenie și așa mai departe. Deci cele 4 zile au fost cele mai grele zile din viața mea. Adică m-am trezit într-un mediu total străin, pe care nu cunoșteam absolut pe nimeni, deci de vineri până marți, pentru că au fost zile libere. Am luat și eu haihui așa pe străzi, am început mi-am luat o hartă, atunci nu erau, bineînțeles, nici telefoane, astea,
Deci am început să cunosc Praga și mi-a prins bine pentru că obiceiul ăsta mi l-am continuat după aceea și am cunoscut Praga așa la pas, cum se spune, în amănunt, fără niciun pic de modestie. Da, și deci aici am continuat după aceea în cadrul acelui dispatcher, bineînțeles într-o conjunctură care mi-a adus foarte multe lucruri bune în viață, în sensul că am cunoscut oameni din multe țări, pentru că fiind un dispatcher internațional, lucrau din toate țările respectiv, din vest, din est și din vest și a fost o experiență foarte interesantă. Da, chiar interesant ce povestești. Și apropo de ai luat Praga la pas, ești un foarte bun ghid al orașului Praga. Am experimentat cu bucurie acest fapt deja de 2 ori, abia aștept să se întâmple și pentru a 3-a oară. Și apoi ai rămas în acest domeniu. Până când? Nu, acum vreau să mai fac o paranteză, ca să Te rog fiu complet, pentru că chiar mi-a plăcere să fac legătura cu alte elemente, că ai amintit de partea de Praga, de turism. Pasiunea mea, în afară de cele pe care le-am menționat, pasiunea de care, nu știu de ce am uitat să spun, a fost turismul. Deci nu numai în calitate de turist, de călător, ca să spun așa, dar și în calitate de ghid. Eu am urmat niște cursuri în România în perioada în care exista acel BTT, dacă ne amintim, Biroul de Turism pentru Tineret, unde am obținut și ghidul și carnetul de ghid însoțitor, așa se chema, și ca dovadă, ca urmare, ca dovadă am avut ocazia să conduc multe grupuri. Am început cu excursele în România, după care, având în vedere că stăpâneam destul de bine limba franceză, limba germană, am condus și în afară destul de multe grupuri, nu atât pe partea, hai să spunem, de fosta Uniune Sovietică, dar am fost și în Germania, și în Ungaria, și în Cehoslovacia. Da, deci de asta spun că acea plimbare pas la pas sau pas cu pas în Praga s-a datorat și faptului că aveam pasiunea asta a turismului, pe care am și continuat-o după aceea. Da. Până când ai activat în domeniul tău de inginer electro? Cât timp? Până în 1992. Și acolo ai pus punct? Nu, acolo s-a încheiat contractul care l-am avut cu acel dispatcher internațional al sistemelor energetice interconectate. Deci în 92 urma să mă întorc practic, să lucrez un sistem energetic național, undeva la un post destul de bun în dispatcherul energetic național, dar cu 2 luni înainte de plecare, așa era ceremonialul, ritualul, în momentul în care cineva își termina, hai să spunem, contractul, se organiza așa o sărbătorire de rămas bun, cum se spune, da, și acolo, bineînțeles că erau invitați nu numai colegii din organizație, dar și cei din zonele din Cehia cu care colaboram. Erau institutele de planificare, erau Ministerul Dezvoltării, Ministerul Economiei, deci sunt, în domeniul energetic sunt multe lucruri legate între ele cu toate domeniile respective. Și la acea întâlnire, ca să spun așa,
Am stat mai mult de vorbă cu un inginer din cadrul Institutului, cum se cheamă, de planificare și strategie, ceva de genul ăsta, care nu mai există acum. Exista și în România ceva similar. Mă rog, și când așa de vorbă, m-a întrebat ce o să fac, până să merg, zic că o să mă întorc în România și a spus de ce nu vreau să-mi găsesc ceva nu vreau să continui în Cehia. Băi, zic, n-am cum, aici în Cehia n-am nimic absolut, nu cunosc pe nimeni, n-am și, mă rog, ca să nu continui mai mult, mi-a propus să facem împreună o firmă în comun. Zic, dar n-am cum, că eu dacă o să plec, cum să... Păi, hai să o facem și vedem noi dacă mai e sau nu mai e de actualitate. Și, bineînțeles, că am făcut un SRL, hai să spun, dacă e vorba să comparăm cu ce în România, așa, și chiar înainte de a pleca, s-a evitat altă oportunitate pe care la fel nu o bănuiam atunci. Știm că Dacia era o întreprindere care exporta foarte mult autoturisme în țările foste socialiste, da? Inclusiv în Cehia, în Germania, aici, deci alături de Škoda, erau Dacia, mai erau Warburg-uri, mai erau mașini Lada, deci cam asta era. Dar Dacia era foarte bine reprezentată ca mașină, ea era considerată mașină vestică, occidentală, provenind de la Renault. Dar după Revoluție, după schimbările respective, s-au cam desfințat toate, hai să spunem, firmele de comerț exterior, firmele prin care se derulau contractele cu Dacia, inclusiv contractele pentru piese de schimb, pentru service. Și atunci, mă rog, cei de la agenția economică m-au chemat și m-au întrebat dacă nu vreau să preiau partea de asigurare în continuare a comunicării între autoturisme Dacia și asigurarea serviciului, pieselor de schimb și așa mai departe. Și am zis, da, de ce tocmai de ce s-au adresat tocmai mie? Nu, s-au adresat pentru că eu între timp de unul singur am învățat limba cehă în cei 5 ani cât am lucrat aici, deci nu era obligatoriu, dar am zis că dacă trăiești într-un loc trebuie să înveți limba locului respectiv. Deși limba cehă știm că e o limbă total diferită de limba română, de limbele latine, dar eu am învățat-o așa din plăcere, mi s-a părut o limbă muzicală, o limbă plăcută, plus că de câte ori, dacă mergeai în magazine undeva, dacă începeai să vorbești rusește, cum o făceau majoritatea colegilor, eu vorbeam mai mult germană, în rusă nu vorbeam nicăieri în magazine, și am zis, nu, trebuie să vorbesc limba cehă. Și uite, am învățat-o, am obținut diploma și se știa treaba asta, că sunt vorbitor deja bun de limba cehă și în plus a fost avantajul că aveam creată deja acea firmă în care nu știam dacă o să o folosesc vreodată. Și atunci, în cadrul acelei firme, am preluat reprezentanța pentru automobile Dacia, pentru Cehia, la început pe partea de piese de schimb, de service, mai târziu am început și importurile de autoturisme și bineînțeles că automat am renunțat la acel post din România. La fel, iarăși a fost un element de cotitură care
nimeni nu l-aștepta sau a fost surprinzător și pentru cei din jurul meu, dar eu în viață întotdeauna mi-a plăcut să dau curs provocărilor și în special provocărilor grele, nu acelor ușoare. Deci ăsta a fost, mă rog, principiul meu de viață întotdeauna, pentru că mi-a plăcut ceea ce am învățat de la un profesor din facultate. În viață e bine întotdeauna să încerci să-ți atingi nivelul de incompetență. Pentru asta trebuie să încerci mereu să faci din ce în ce lucruri mai grele care ți se par imposibile și nu cele confortabile și care sunt, mai să spun așa, la îndemâna ta după ce, bineînțeles, le-ai exersat deja. Deci, pe principiul ăsta am mers și mai departe cu pasul ăsta. Da, bineînțeles, la început foarte, foarte greu, foarte multe drumuri, mă rog, să începi să conduci tu ca străin oameni dintr-o țară în care ești, nu e chiar foarte simplu, dar am reușit și zic eu, fără lipsă de modestie, am reușit bine, până în momentul în care, mă rog, după ce automobilul Dacia a fost cumpărată de Renault, mă rog, s-a produs acea schimbare, Renault, renunțând la rețelele create separat de Dacia și au unificat, după cum știm bine, și distribuția, serviciul sub aripa Renault. Deci acum oriunde ne învârtim, vedem, sunt cele două mărci, le găsim asimilate, da, sau le găsim într-un singur loc. Deci acolo a fost momentul meu de dezamăgire, așa, pentru că, mă rog, după ce ai construit o rețea de distribuție, după ce te-ai stabilizat într-un fel, peste noapte vine cineva și îți spune mulțumim frumos, din momentul ăsta preluăm noi tot ceea ce ai construit, fără nici, sau mă rog, au fost niște promisiuni de compensare care nu s-au realizat. Din punctul ăsta de vedere pot să spun că francezii sunt foarte egoiști și hai să nu vorbesc urât da? Dar eu am avut o experiență neplăcută cu, da. Deși am rămas în relații bune și acum corespondez cu foarte mulți colegi din România, de la automobile Dacia, mă rog, mă invită în mod curent la diverse manifestări care sunt. Deci, nu, din punct de vedere al colaborării a fost bună până în momentul în care îți spune cineva că îți mulțumește pentru activitate și, într-un fel, îți închide afacerea de pe zi pe alta. Asta e un lucru care nu e deloc de preferat. De aceea, așa este. Așa este. Și atunci a trebuit să te reorientezi. M-am orientat spre colaborări care au însemnat punerea în legătură firmelor din Cehia cu cele din România și invers. Deci am cunoscut destul de multe firme. Informațiile din orice domeniu înseamnă un capital care te ajută foarte mult în viață, indiferent din ce domeniu provin. Dar în paralel, în momentul când am înființat și Camera de Comerț, era ceva frumos, mă rog, m-a ocupat timpul, dar am întâmplător, mă rog, o cunoștință m-a invitat la o prezentare, așa cum facem noi acum, și a fost prima prezentare undeva
firmei Herbalife. Nu știu dacă cineva își mai amintește de Herbalife. Sigur. Nu? Da. Mă rog, am fost era ceva cu totul nou, a fost la prezentarea respectivă, era prezentare live, nu Zoom, deci cu o sală arhiplină, nu avem câteva sute de persoane, mă rog, atmosferă, entuziasm, cu muzică, cu dans, cu acel stil specific pe care le știm în domeniul network, care este energetic, de ce să recunoaște? De ce să nu recunoaște? Energetic e ceva înălțător. Dar nu m-au prea atras. Am luat pentru consume, în special că erau produse pentru slăbit pe vremea aceea. Nu aveam eu nevoie să slăbesc, nici nu aveam cui să le prea ofer, dar așa, m-am înregistrat ca hai să spun, nu de rușine, dar așa, pentru respectul persoanei respective. Da. Dar mi-a plăcut faptul că există acea comunitate, că există cu totul altceva decât ceea ce făcusem până atunci și am încercat sau am început să fiu mai receptiv la invitații de genul ăsta și știu că următoarea a fost invitația la LR Cosmetic, dacă cineva știe. Probabil e și în România, da. Pentru că Cehia era un fanion de lance, cum se spune atunci, pentru că Buxa, Aleš Buxa, care a fost și parțial proprietar al firmei din Germania, el lucrând în firmul ceh, dar a lucrat în Germania și de acolo a dus LR-ul în Cehia, deci era, hai să spunem, era doilea pilon al firmei în Cehia și aici m-am activat destul de mult, ca să spun așa, de prin 97. Am și ajuns nu foarte sus, dar pe team manager. Mă rog, am venit și în România cu multe prezentări, am avut și rețea în România, dar după aceea, în final, am zis, nu că m-am plafonat, dar m-au atras produsele unei alte firme din Cehia, pentru că, mă rog, am zis, hai să vedem, dacă e din Cehia, să fie ceva autohton. Și atunci am cunoscut firma Ramisio în 2015, da. Cu firma asta am cunoscut un alt nivel, pentru că am putut să mă implic mai mult și pe partea de România. Am ajuns destul de sus. Era și un alt sistem de marketing care mi-a plăcut mai mult. Adică era și marketingul clasic și cel binar. Erau și multe, hai să spunem, beneficii sub forma autoturismelor, a excursiilor, a vacanțelor. Deci, din păcate, lucruri care se mai întâmplă în ziua de azi, după aproape, 7 ani, cred că, 6 ani de la înființare, mă rog, proprietarul s-a hotărât să schimbe planul de marketing. Dar l-a schimbat radical, în ciuda faptului că noi, cei din Consiliul Consultativ, pentru că eram deja un nucleu de oameni la nivel de lider, care lunar ne întâlneam, stabileam niște principii, niște strategii și în ciuda recomandărilor noastre de a nu schimba planul de marketing, ci de a schimba doar eventual niște procente din planul de marketing, mă rog, s-a hotărât să schimbe cu totul radical, ceea ce a dus la, să spunem, dispersia într-un fel a acestei companii care în momentul de față practic funcționează ca un e-shop valid
cu câteva produse care, bineînțeles, majoritatea utilizatorilor și a liderilor și a tuturor structurilor au emigrat în alte companii. În încercarea asta de a găsi câte ceva, am mai cunoscut pe parcurs și alte firme care nu m-au prea atras. O să vă spun numele, nu cred că e un secret. ASEA, probabil cunoscută în România. Sigur. Aici am și primit chiar oferta de a construi rețeaua în Cehia, venită din Germania. Mă rog, o istorie mai lungă, dar fără niciun fel de susținere, plus că nu mă atrag pe mine firmele de peste ocean, ca să spun așa, pentru că au o gândire și un stil cu totul aparte, altfel, care eu nu am rezonat. De atunci am evitat, hai să spunem, după aceea firme care provin, ca să spun așa, din același concept sau din acea zonă. Ce a mai fost pe parcurs? Future of Digital, m-am întâlnit cu Grațiela, care pentru că era în Praga pe vremea aia și foarte mult timp. Între timp, da, am uitat să menționez, între timp am zis, după experiențele astea negative, că e bine să faci ceva totuși pe cont propriu, în care să fii tu propriul stăpân și propriul organizator. Și am deschis un magazin de produse, dar tot așa axate pe produse din România. Da? Pentru că întotdeauna am fost, hai să spun așa, promotorul a schimburilor bilaterale, pentru că așa mi s-a părut corect. Nu numai din Cehia spre România, dar și invers. Așa că un magazin de medicină naturistă a fost, care funcționa până în perioada pandemiei, când, din păcate, s-au închis multe lucruri. Urmează ultimul capitol, după aceea pe care o să povestim în continuare. Da. Este momentul să amintesc că noi ne-am cunoscut tot în cadrul Future of Digital. Activând cumva în acea comunitate, s-au legat niște prietenii foarte frumoase de care eu mă bucur în ziua de astăzi. Uite, una din ele este cu tine. Și prin tine am cunoscut această companie la care acum activăm amândoi. Pentru că mai devreme ai amintit de country manager. Tu ai o priză la această funcție de country manager. Hai, vorbește-mi puțin. Cum ai ajuns country manager? Atât vorbește cât dorești tu despre acest subiect și ce înseamnă asta pentru tine, a fi country manager pe România din partea companiei Biwitt, pentru că despre asta vorbim. Da, deci ce pot să spun, hai să mai adaug un mic segment ca să facem trecerea. Sigur. Deci, în acea perioadă, Sigur, când vă spuneam că s-a terminat cu acea companie Ramisio, sau mai exact cu sistemul ca atare de network, desigur că am rămas cu foarte multe cunoștințe pe care le am până în ziua de astăzi, nu numai din Cehia, dar și din alte țări, din Germania, Elveția, din Ungaria, foarte mult, și bineînțeles și din România, care au mai fost. S-a întâmplat ca în perioada în care aveam acea activitate legată de magazinul de care v-am spus, colaborez foarte mult cu una din partenerile mele din Elveția,
din cadrul structurii de Ramisio, și care mai târziu m-a sunat că are nevoie de un produs de care a citit că există doar în Cehia și de care ar vrea, dacă pot să fac rost de el. Și mi-a spus tocmai de C60. Asta a fost. Și m-a făcut curios pentru că mi-a povestit că e un produs totul deosebit. Mă rog, că firma respectivă mai are și alte produse și dacă pot să eventual să mergem împreună la firmă, am zis că fără niciun fel de probleme. Și când m-am uitat să văd, mi-a trimis, bineînțeles, link-ul, când m-am uitat să văd despre firma respectivă, m-am dat imediat de domnul Ieșe Cernota, cu care mă cunoscusem cu mai mulți ani în urmă, pentru că am participat între timp, am uitat să spun, am participat curent la foarte multe târguri, la foarte multe expoziții cu firmele respective. În acea perioadă, Ieși Cernota era și coaching, deci așa cum știți, înainte de a înființa BWIT-ul, deci nu numai că s-a ocupat activ și în cadrul unor firme de network, dar în același timp a și instruit oamenii. Și m-am lăsat aminte că ne-am întâlnit într-un asemenea curs de marketing pe care, și bineînțeles că în momentul când ne-am întâlnit ne-am recunoscut reciproc și am venit împreună cu Iveta, cu acea colaboratoare de care v-am spus, și bineînțeles că nu am avut niciun gând să mă apuc de BWIT în acel moment, dar așa cum am spus că unul din defectele mele e curiozitatea, am fost curios să văd ce înseamnă BWIT și m-am dus acolo la firmă și bineînțeles că Ieși Cernota, pe de-o parte că ne cunoșteam, pe de altă parte amabilitatea lui o știm, m-a adus și mi-a făcut vizita pe care o știm noi în toată compania, mi-a povestit, mi-a arătat, mi-a și dat câteva produse și de atunci am spus, bun, și care e situația pe România? Și mi-a povestit că România de prin 2017 a avut o familie din România care a aflat de BWIT și a vrut să dezvolte BWIT în România. Au fost în Ostrava, au stabilit condițiile, în primul rând să facă site-ul, magazinul virtual, totul în limba română și ei ulterior urmând să se ocupe de România. Au început ceva foarte timid, după care, după o perioadă scurtă, au spus că și-au găsit, din păcate, au primit o altă ofertă dintr-o altă țară, se vor muta din România și nu mai pot continua proiectul respectiv. De aceea, din acea perioadă, din 2017, există în BWIT o serie de utilizatori care, din câte am aflat, majoritatea sunt pasivi, deci nu mai comandă. Și atunci l-am întrebat care e perspectiva pentru România. Și el mi-a spus că tocmai sunt în căutare să găsească pe cineva care ar fi în stare să preia tocmai exact această preocupare să aibă grijă de țara respectivă, să facă toate acțiunile de comunicare, promovare, de conexiuni și așa mai departe. Pentru că aveau în perioada respectivă, avea pe cineva o persoană din Timișoara, o persoană de origine, cred că arabă de undeva, care nu vorbea limba română, care a ajuns prin intermediul unei cunoștințe la BWIT și s-a oferit
s-a angajat să dreagă, să facă, să așa, dar bineînțeles că n-a făcut nimica. Atunci eu l-am întrebat care ar fi condițiile pentru, sau ce ar trebui să facem și, mă rog, așa am convenit să încercăm să revigorăm din nou România ca și țară din punct de vedere al Bioitului. M-a ajutat foarte mult faptul că aveam experiență în domeniul network din alte țări, deci nu mi-a fost n-am avut probleme în a face acele materiale de prezentare și am început atunci în cadrul, după cum vă amintiți, în cadrul Future of Digital. Deci am făcut investiția aceea pe care o știm toți, în ideea de a fi o treabă utilă atât pentru comunitatea Future of Digital cât și pentru dezvoltarea Bioit în România. Nu vreau să vorbesc mai mult, că știm o parte istoria, sigur. Orice rău spre bine în viață, însă și așa, treptat, am reușit să cum să spun, să coagulez, dacă vrei, acea comunitate care suntem astăzi, pentru că era nevoie de continuitate și am avut și plusuri și minusuri. Plusurile, faptul că era deja în limba română, aveam site-ul, aveam birou virtual, aveam magazinul virtual. Minusurile, să intre într-o țară cu o firmă total necunoscută, nu e foarte simplu și încă suntem în perioada de început, pentru că de Bioit se știe încă foarte puțin, deși Bioit are foarte multe de oferit. Și așa am ajuns acum, ca să-ți răspund concret la întrebarea ce înseamnă country manager. Nu vreau să pară din denumire o funcție pompoasă sau practic e vorba de o persoană care să managerieze, dacă vreți, relațiile pe o țară, deci să fie acel liant între firmă și utilizatorii din țara respectivă. Pentru că acest lucru e de foarte multe ori ignorat de multe firme de network, pentru că acel suport de multe ori nu există și eu personal m-am confruntat cu lipsa acestui suport în cele câteva companii pe care le-am cunoscut mai îndeaproape. Și de aceea, pe de o parte, un alt plus este faptul că Irgi Cernota e o persoană într-adevăr deosebită, e o persoană care pune suflet, care pot să comunica, în care ai un partener de încredere, într-adevăr, care, dacă îți spune ceva, e un lucru promis ca și făcut, care a reușit să-și imprime stilul în tot colectivul cu care lucrează, pentru că la Bioit ce m-a impresionat pe mine, chiar din prima, toată lumea era degajată, toată lumea era veselă, zâmbea, chiar dacă, bineînțeles că se aflau la treabă, dar asta nu o făceau forțat, asta o făceau așa sub influența energiei piramidale, sub influența energiei uleiurilor, sub influența produselor, nu-mi dau seama, dar cu lucrul ăsta m-am întâlnit de fiecare dată de câte ori am fost la... Aici e nevoie să adaug și eu o impresie, pentru că deja am fost de 2 ori în vizită, nu-i așa, la fabrică. Am observat că toată lumea din comunitatea noastră, că am fost mai multe, nu? 40 de persoane prima dată, peste 20 de persoane a doua oară, toată lumea degajată, zâmbitoare, și eu cred că se datorează
acestor lucruri pe care tu tocmai le-ai înșirat, să zicem. Deci, în calitate de country manager, funcționez pe baza acelei înțelegeri pe care o am cu domnul Cernota, pe care pot să spun că poate nu o să vă bine să credeți, dar e absolut verbală și nu... Dar mie nu-mi trebuie contract cu el și Cernota, pentru că știu ce înseamnă cuvântul pe care îl avem și care funcționează deja aproape de 3 ani de zi. Deci, din punctul ăsta de vedere, nu sunt niciun fel de problemă. Avem încredere reciprocă și el în mine, fără lipsă de modestie, și eu în el 100%, ceea ce e foarte mare lucru. Eu zic că încrederea e un lucru care, dacă reușim să-l cultivăm și dacă reușim să-l ridicăm la treapta de valoare pe care o merită, s-a rezolvat foarte multe lucruri în general în lumea asta, fără niciun fel de probleme sau de dificultăți și de costuri, în special costuri suplimentare. E greu. Pentru că tot vorbim, uite, destul de mult despre domnul Cernota. Îmi vine o întrebare: cum arată leadership-ul într-o companie care promovează sănătatea, echilibrul și valorile umane? Cunoști cumva din interior cum se întâmplă asta? Eu pot să spun că leadership-ul e la un nivel, ca să spun așa, la un nivel de echilibru, la un nivel de egalitate, pentru că Ierși Cernota vorbește cu fiecare angajat în parte de la egal la egal. Deci nu... Și simți treaba asta ori de câte ori vezi că vine cineva la el, fie că e chemat, fie că are o problemă, nu există niciun fel de diferență de poziție între el și persoana respectivă. Ceea ce e un lucru de respect reciproc, alături de încredere, mai e nevoie și de respectul reciproc, pentru că înainte de toate suntem oameni și în primul rând trebuie să ne respectăm unii pe alții, indiferent că suntem diferiți, știm foarte bine treaba asta, dar dacă nu există un respect reciproc, se produc acele distanțe, acele păpăstii între oameni, știi? Și e greu după aceea să legi punți atunci când deja s-a evit o prăpastie, știi? Sigur. Pentru că este o diferență între stilul de viață, hai să spunem clasic, cu care am fost obișnuiți, și stilul de viață acesta cu, hai să spunem, uite, concret, produsele de la Biuit, nici nu vreau să mai ocolesc prea mult, pentru că ne-ai vorbit de acești C60. Oare ți-ai păstrat obiceiuri din stilul de viață anterior sau ți-ai schimbat viața complet în ceea ce privește alimentația și, să zicem, comportamentul așa de zi de zi? Deci consider că Biuit n-a însemnat pentru mine o schimbare radicală, ca să spun așa, a stilului de viață de care v-am spus, ci doar a fost acea, hai să spunem, inflexiune de care aveam nevoie pentru a putea alege din mai multe variante în ceea ce privește, hai să spunem, bunurile de consum zilnic, ca să spun așa. Deci de a alege varianta care să nu fie doar cea mai bună pentru tine, să fie de calitate, dar să fie și curată. Pentru că avem, bineînțeles că avem în jurul nostru și putem alege din orice domeniu
al produselor necesare vieții, avem de unde alege ca și alternativă, dar nu toate, să spunem, au aceeași calitate, pentru că știm bine că sunt, cum se spune în viața de zi cu zi, sunt bunuri și mărfuri pentru toate buzunarele. Dar trebuie să și vezi puțin care sunt standardele de calitate ale produselor respective, iar dacă revenim la produsele la bioit, care se adresează, bineînțeles, în principal la echilibrului nostru și bunăstării noastre fizice și psihice, aici găsim într-adevăr produse naturale, de calitate, dar în principal curate. Și asta cred eu că poate încă puțin sau nu toți din colegii noștri, din partenerii noștri conștientizează acest lucru pentru că este un atu al companiei Bioit, este un as pe care îl are compania Bioit, alături de celelalte lucruri bune și avantaje pe care le găsim la Bioit și nu le găsim poate în alte locuri. Da, așa este. Oare dacă mâine ai lua de la început, ce ai face diferit în parcursul tău de business? Asta e o întrebare care, bineînțeles că cred că și-o pune fiecare la un moment dat în viață, fiecare dintre noi, dacă ar fi să dăm timpul înapoi, ce am schimbat. Nu știu, prea multe n-aș avea de schimbat. Eu mă bucur că am avut ocazia să fac foarte multe în viață, să cunosc foarte multe, pentru că, așa cum spuneam, mă consider și sunt o fire curioasă. Din fire sunt mulți oameni curioși și asta e o calitate, după părerea mea. Poate că, bineînțeles, în anumite momente, anumite decizii, poate că le-aș modifica acum, dar e greu să le iau punctual, însă nu radical. Deci, ca și linie directoare, cred că și mers tot pe aceeași linie. Mă bucur că lucrurile bune, de multe ori în viață, nu vin atunci când ți le dorești, ci atunci când e momentul să vină. Da, deci pentru că eu mai am un principiu pe care așa să spun acum, așa, care mă conduce, să spunem așa, în viață, este acela că întotdeauna în viață trebuie întâi să dai și după aceea să ceri. De multe ori întâlnesc oameni care cer și nu dau sau de-abia după aceea, dacă dau foarte puțin. Dar în viață să ne gândim foarte bine, înainte de toate trebuie să dai, ca după aceea să ai pretenție să ceri. Pentru că hai să luăm și viața naturală. Înainte de a începe viața, înainte de toate, trebuie să acumulezi tu. Deci trebuie să te instruiești, să înveți și după aceea poți să și aștepți rezultate. Înainte de a face de a întreprinde ceva, trebuie să investești ca să vezi profitul. Nu poți să vezi profitul înainte de a investi. Deci e un principiu care zic eu că e unul sănătos și trebuie avut poate în vedere dacă cineva se gândește mai profund la acest aspect. E pentru că tot vorbim de oameni, tu acum colaborezi cu multe persoane. Îți place să lucrezi cu oamenii? Giura, aici ai pus o întrebare care, știu, răspunsul vine de la sine. Dacă nu mi-ar fi plăcut, cred că n-aveam, hai să spunem, energia pe care eu o simt. Deci
eu mă hrănesc din energia colectivității, din energia tuturor celor cu care sunt întotdeauna în relație, oriunde m-aș afla. Desigur că fiecare dintre noi știm că ne confruntăm și cu energii negative și cu persoane cu care nu rezonăm, dar așa cum știi și pe un drum când mergi, dacă întâlnești o piatră sau o faci cotită și până la urmă o eviți, da? Așa și în viață e bine să evităm lucrurile și persoanele care nu ne aduc acea energie care să ne fie. Și oare este ceva ce te surprinde în lucrul ăsta cu oameni cu care te întâlnești și wow, și dacă da, ce este acel ceva care te surprinde cel mai des în colaborarea, munca cu oamenii? Nu știu dacă ar fi ceva deosebit. Ce m-a surprins de multe ori și neplăcut e instabilitatea de multe ori a oamenilor. Adică foarte entuziast, dacă, eu știu, îți alegi, să spunem, un drum, trebuie măcar să-l încerci până în momentul în care, într-adevăr, simți că nu mai ai nicio șansă sau nu mai ai niciun fel de perspective să-l poți continua. Dar așa să sari dintr-o barcă în alta, azi îți spune cineva ceva, mâine îți prezintă cineva o altă oportunitate cu o altă fațetă. Trebuie să învățăm să citim în viață din multele lucruri care ne înconjoară și din multele oportunități cu care ne întâlnim. Pentru că, dar asta vine din multă experiență și din capacitatea de a asculta și de a înțelege, pentru că înainte de a vorbi trebuie să asculți, să înțelegi, nu? Că de asta avem doi ochi și două urechi, mai mult decât o singură gură. Da. Sigur că nu sunt rețete care să potrivească pentru fiecare, pentru că fiecare suntem altfel, fiecare, ne-am format altfel, avem alte concepții, alte influențe, dar importante mi se par câteva lucruri care mi-aș spune că sunt universal valabile. În primul rând e consecvența în ceea ce faci. Dacă începi să faci ceva și o faci, bineînțeles, din convingere, trebuie să fii și consecvent, pentru că altfel n-ai cum să ceri să poți avea niște rezultate spectaculoase fără consecvență. După aia îți mai trebuie acel simț al toleranței, al compromisului, pentru că viața e un șir de compromisuri. Trebuie nu întotdeauna totul e foarte roz, totul nu înseamnă culori frumoase, sunt și zile cu soare, sunt și zile cu nori, deci asta spune că e vorba de acea exigență pe care trebuie să o ai în primul rând cu tine, după aceea cu cei din jur. Pentru că Zoomcast-ul meu se numește Esențe pentru Suflet, aveam o întrebare pentru tine, dar deja mi-ai răspuns. Eu totuși formulez întrebarea. Poate mai ai ceva de adăugat? Sunt foarte prețioase ideile tale și zice așa: care este mesajul tău esențial? Dacă ar fi o singură idee cu care cineva să plece din acest podcast, care ar fi aceea? Ai zis multe în aceste ultimele fraze, dar poate ar mai fi ceva. Nu știu dacă aș putea adăuga mai multe decât ce am spus. Mi se pare important, în primul rând,
faceți efortul sau ar trebui să facem efortul în primul rând să ne cunoaștem pe noi înșine. Deci să ne știm limitele și în același timp și defectele, pentru că fiecare dintre noi avem și lucruri bune, avem și lucruri mai puțin bune. Deci eu am încercat întotdeauna să lucrez pe partea de corectare a celor pe care eu știam că nu sunt atât de... nu sunt la nivelul care mi le-aș dori. Deci cunoașterea de sine e foarte importantă. Și în al doilea rând să încerci să cunoști pe cei din jurul tău, pentru că întotdeauna lumea înseamnă o interacțiune. Nu poți face nimic de unul singur, chiar dacă ai vrea, doar dacă ai fi undeva pe o insulă pustie și atunci simți nevoia că ceri un ajutor de undeva, fie că se cheamă ajutorul speranță sau se cheamă, eu știu, niște elemente din jurul tău. Deci e nevoie să conștientizăm că lucrăm și trăim în comunități, trăim în anumite medii și e nevoie să ne adaptăm întotdeauna sau să adaptăm propriul eu la ceea ce înseamnă comunitatea sau mediul în care trăim. De regulă sunt niște lucruri care unele vin chiar poate automat, pentru că simți, dacă îți asculți puțin sufletul, simți cu cine rezonezi, cu cine nu rezonezi și atunci ori aceste legături, aceste punți se creează și singure. Dar sunt multe lucruri care trebuie să le personalizăm, pentru că fiecare suntem altfel. Dar în principal eu aș pune pe primul loc ceea ce am mai spus și cred că e a treia oară când o spun, întâi să dăm și după aceea să cerem. Idee, cum să zic, idee principală, foarte prețioasă. Și pentru că oarecum la începutul conversației noastre, spune George, am marele defect de a fi curios. După care revine și spune, am calitatea de a fi curios. Dragilor, mă adresez vouă tuturor, fiți curioși. E frumos să fii curios pentru că a fi curios aduce în fața noastră și în viața noastră multe noutăți, multe lucruri din care noi învățăm, care ne face să evoluăm. George, îți mulțumesc foarte mult pentru această conversație a noastră. Dragilor, vă invit să vă abonați, tot așa dați un like sau dislike, cum vreți voi. Puteți să puneți și chiar vă invit să puneți și comentarii. Până la o nouă întâlnire în Zoomcast-ul Esențe pentru Suflet cu MC Iulia, vă doresc numai bine, gânduri bune și fiți curioși, dragilor! Mulțumesc, Iulia, toate bune tuturor și sigur ne întâlnim și cu alte ocazii. M-aș bucura. Mulțumesc frumos, George!